În cele mai multe muzee, informațiile îți sunt oferite unidirecțional, fără să poți interacționa și să oferi propria perspectivă. SIMAP este primul produs de mediere artistică interactivă destinat valorificării patrimoniului muzeelor din România. Prima instituție muzeală care folosește aplicația SIMAP este Palatul Culturii din Iași, redat circuitului turistic în anul 2016, după un amplu proces de restaurare. Cu ajutorul aplicației interactive SIMAP, ai la dispoziție un nou mod de a explora galeriile de artă, fie că ești în muzeu sau în afara sa. Într-o primă etapă sunt integrate 30 de lucrări reprezentative ale unor mari pictori români din perioada modernă: Nicolae Grigorescu, Ștefan Lucian, Nicolae Tonița, Octav Băncilă. Când intri în galerie, ești direcționat să îți instalezi aplicația SIMAP pe telefonul mobil. Poți alege să afli mai multe informații despre obiecte scanând un cod QR atașat fiecărei lucrări. QR vine de la Quick Response, adică un cod care îți oferă un răspuns rapid. De exemplu, te direcționează către un website. Codurile QR din aplicația SIMAP îți oferă mai multe răspunsuri rapide. Poți afla mai multe informații despre o anumită lucrare sau poți identifica precis locul în care te afli pentru a te orienta mult mai ușor în muzeu. Pe harta virtuală poți identifica și alte zone de interes pe care ai dori să le vizitezi în funcție de preferințe. Pe lângă codurile QR, există și alte moduri de a iniția o căutare, fie tastând codul unic de identificare al lucrării, fie introducând un cuvânt cheie în câmpul de căutare. De exemplu, poți găsi toate lucrările semnate de același autor. Poți selecta modul de navigare ce ți se potrivește, copil, adult sau expert. Dacă ești într-o vizită cu școala sau, ca părinte, vrei să-i dai detalii despre operă copilului tău într-un limbaj accesibil, ai acum la dispoziție un modul dedicat. Pe măsură ce crește nivelul de expertiză, crește volumul și complexitatea informațiilor oferite. Însă noutatea propusă de SIMAP este transformarea muzeului într-un partener de dialog interactiv prin diverse mijloace. Poți eticheta o lucrare folosind termeni familiari, social tagging sau poți adăuga comentarii. În timpul vizitei la muzeu sau ulterior, poți distribui imaginile cu lucrările preferate și impresiile tale prin intermediul rețelelor sociale și îți poți organiza obiecte favorite într-o colecție proprie. Cu ajutorul SIMAP, ești încurajat să participi activ în procesul de negociere a înțelesului operei de artă. În acest fel, atât conținutul informațional cât și modul de prezentare sunt permanent îmbunătățite. Etichetele puse de tine au un rol esențial în acest sens, fiind folosite de specialiști pentru a ajusta periodic, în funcție de feedback-ul primit, conținutul informațional aferent fiecărei lucrări. Dacă vizitatorii nu dispun de un dispozitiv pentru a accesa aplicația SIMAP, muzeul le oferă tablete pentru a interacționa cu sistemul de mediere. SIMAP. Mai mult decât o vizită la muzeu, o conversație, un joc, o experiență. SIMAP este un produs dezvoltat în cadrul unui proiect de cercetare colaborativă în parteneriat cu Universitatea de Arte George Enescu din Iași, Institutul de Chimie Macromoleculară Petru Poni din Iași, Complexul Muzeal Național Moldova și compania de dezvoltare software RomSoft.